Așa au fost primiți sucevenii care sâmbătă și duminică au poposit la Hanul Domnesc din municipiul Suceava. Într-o atmosferă de sărbătoare, organizatorii, Fundația Culturală Artex și Muzeul Bucovinei au pus la cale Festivalul Național Zilele Vânătorii, pe parcursul a 2 zile, pe 16 și 17 iunie. La eveniment nu au lipsit nici vânătorii, care au dezvăluit invitațiilor diferite peripeții din timpul acțiunilor de vânătoare. Astăzi am gătit, pe lângă tradiționale preparate de vânat reci, afumate, băițuite, uscat, crud uscate, am gătit și iepure la ceaun, care îl avem aici. Dar să începem întâi cu preparatele reci. Am pregătit pastramă de mistreț cu kaiser de mistreț, am pregătit cârnați de căprioară, ficat pate din ficat de căprioară, cu mure. Avem galantină de căprioară, galantină de mistreț, toată gama de produse specific vânătorești, care mai puțin urs. Urs nu am avut astăzi. Personaje costumate, muzică veche, proiecții de film documentar, expoziții de trofee și degustare de preparate vânătorești. Toate au făcut deliciul celor prezenți la eveniment. E vorba despre un festival al vânătorii, în primul rând. Ideea ne-a venit căutând printre muzeele mai puțin cunoscute sau cunoscute de puțini oameni din țara asta. Fundația Culturală Artex, pot să spun că s-a specializat pe astfel de proiecte și Muzeul Etnografic Hanul Domnesc din Suceava face parte dintr-o serie de muzee pe care noi am încercat să le promovăm prin inițierea unor proiecte finanțate din fonduri europene. Vânătoarea este una dintre tradițiile nu numai românești, ci este una dintre preocupările omului din cele mai vechi timpuri, care, neadusă în actualitate, își pierde prezența în conștiința publicului și atunci misiunea noastră a fost mult mai ușoară, având în vedere că specificul acestui muzeu este unul de vânătoare. Cumva ideile s-au legat foarte natural și am ajuns să facem acest festival. Noi sperăm să continue și la anul. Balul vânătoresc este o manifestare de tradiție a vânătorilor, dar un festival al vânătorii care eventual să crească an de an. A apărut o idee foarte bună și sper să prindă la public așa cum ne dorim și noi. Evenimentul a fost organizat în cadrul proiectului Muzeul Etnografic Hanul Domnesc, Istorie și Legendă.